În cadrul săptămânii Școala Altfel, reprezentanții Școlii Postliceale Sanitare Slatina organizează astăzi și mâine ziua porților deschise. Sunt invitați în special elevi din toate liceele din județ, dar și tineri cu sau fără diplomă de bacalaureat care doresc să urmeze o carieră medicală. Astăzi, cursanții au participat la o lecție de acordare a primului ajutor medical. De la exterior către interior, inima este învelită în epicard, este stratul extern, este foița viscerală a pericardului seros, sacul care îmbracă inima și care evident se prinde de celelalte structuri adiacente printr-o serie de ligamente. Conștientă ce înseamnă? Alo, mă auzi, cum te cheamă? Răspunde, da? Prin atingere și adresare. Acesta este primul pas. Al doilea pas, verificăm căile aeriene. Ce înseamnă acest lucru? Verificăm dacă victima are ceva în cavitatea bucală. Extragem ceea ce găsim în cavitatea bucală. Acesta fiind al doilea pas, da? Pasul numărul 3 se referă la respirație. Și atenție, manevra cea mai la îndemână este să folosim obrazul nostru. De ce? Pentru că pielea obrazului este foarte fină și atunci putem să simțim respirația victimei. Și atenție, ne apropiem cu obrazul foarte mult de cavitatea bucală și cu privirea spre torac. Încrucișăm degetele. Salvatorii sau unii dintre ei folosesc această manevră pentru că este mai la îndemână, da? Atenție, poatele perfect întinse și nu flexăm. De ce? Compresia nu va mai fi eficientă și noi vom obosi. Da? Și numărăm. Și 1, și 2, și 3, și 4. Și... Sunt în primul an la asistent medical generalist și... Cum este? Este foarte bine. Chiar avem dotările necesare pentru a ne pregăti exact cum trebuie. Profesorii sunt așa cum mă așteptam. Am învățat foarte multe lucruri de la dânsii și eu sper să-mi folosească pe viitor ca și asistent sau, dacă nu, și în viața personală. Ne-am dorit să pregătim în primul rând viitori asistenți medicali care să aibă grijă în primul rând de sănătatea noastră a slătinenilor, de sănătatea locuitorilor din județul Olt și după aceea pe plan național sau pe plan internațional, mai mult european. Pentru că școala dezvoltă foarte multe parteneriate la nivel european prin proiectele Erasmus sau prin alte parteneriate de colaborare pe care le avem. Numărul elevilor a fost de la an la an mai mare. Anul acesta avem aproximativ 500 de elevi. O parte dintre ei participă la proiecte prin care au mers în Granada, Spania, pentru a observa care este acolo modalitatea de îngrijire a bătrânilor. Cursurile Școlii Postliceale Sanitare Slatina durează 3 ani, iar la final absolvenții își pot găsi ușor un loc de muncă. Anul trecut, unitatea de învățământ a împlinit 25 de ani de existență, cu aproape 2000 de absolvenți. Cred eu că numărul absolvenților acestei școli spune foarte multe. Îi regăsim astăzi pe mulți dintre ei în Spitalul Județean de Urgență, îi găsim în Direcția de Sănătate Publică, îi găsim în cabinetele de medicină particulară, în laboratoarele de analiză medicală. Unul din obiectivele și din țintele acestei școli a fost permanent și inserția, monitorizarea inserției profesionale a absolvenților pe piața muncii. Unitatea de învățământ are laboratoare moderne, săli de clasă dotate corespunzător, dar și săli unde elevii învață cum să salveze viața unui om. De ce să aleagă cineva care vrea să lucreze în domeniul medical la Școala Postliceală Sanitară? Poate să o aleagă în primul rând, pentru că este o școală care oferă noțiuni teoretice și practice foarte bune, seriozitate din partea profesorilor, medicilor și asistenților medicali care îi pregătesc și, de asemenea, implicarea lor în activități atât de natură strict medicală, cât și voluntariat.